Toată lumea îți spune că avionul e cel mai sigur mijloc de transport, dar apoi auzi că în 2024 au murit 244 de persoane în accidente aviatice comerciale. O tragedie, fără îndoială. Și totuși, în același an, peste 40 de milioane de avioane au decolat și au aterizat în siguranță. Eu sunt unul dintre milioanele de oameni care se urcă în avion zâmbind. Vrei să știi de ce? Pentru că în următoarele minute o să-ți arăt de ce frica de turbulențe e ca frica de un drum cu gropi și de ce un motor oprit e doar o zi normală la birou pentru un pilot. Hai să demontăm miturile. Bun venit! Dacă ai dat click aici, probabil ești într-una din două situații. Fie îți cam scrâșnesc dinții la decolare și cauți motive logice să te calmezi, fie ești pur și simplu un pasionat de aviație. Oricum ar fi, ai nimerit perfect. Auzim mereu placa asta. Statistic, zborul e cel mai sigur. Dar ce înseamnă asta concret? Ei bine, cifrele spun o poveste foarte clară. În 2024 am avut în medie un accident la fiecare 880.000 de zboruri. Ca să punem asta în perspectivă, acum un deceniu, media era de un accident la 456.000 de zboruri. Trendul e evident, zborul devine din ce în ce mai sigur, dar statisticile nu prea alină frica aia specifică, ce te lovește când auzi un zgomot ciudat. De asta azi luăm la bani mărunți cele mai comune temeri, mit cu mit. Vorbim despre zdruncinături, motoare și scenarii de coșmar, ca la final să iei decizii bazate pe realitate, nu pe anxietate. Să începem cu inamicul public numărul 1. Turbulența. Știi senzația aia, avionul pare că pică în gol, totul se zdruncină, iar inima o ia la galop. Te uiți pe geam și te întrebi, oare cât mai rezistă aripile astea? Adevărul e simplu. O turbulență, oricât de rea ar părea, nu poate doborî un avion modern. Ceea ce noi simțim ca o cădere în gol e doar o schimbare bruscă de curent, exact cum o mașină dă într-o groapă. Avionul nu cade sute de metri, sunt doar mici variații de altitudine de câțiva metri împreună cu masa de aer. Secretul stă în design. Aripile unui avion nu sunt niște scânduri rigide. Dimpotrivă, sunt proiectate să fie incredibil de flexibile. Dacă te uiți pe geam, o să le vezi cum se îndoaie în sus și în jos. Flexibilitatea asta le permite să absoarbă șocurile, la fel cum un copac se îndoaie în vânt, dar nu se rupe. La teste, aripile sunt îndoite la unghiuri extreme, uneori aproape de 90 de grade, mult peste orice ar putea întâlni în zbor, și tot rezistă. Deci, e periculoasă turbulența? Pentru avion, nu. Pentru tine, riscul e zero, cu o singură condiție. Poartă centura de siguranță. Aproape toate rănirile din cauza turbulențelor se întâmplă când oamenii nu au centura apusă și sunt aruncați prin cabină. De asta insistă echipajul. Când auzi, puneți-vă centurile, nu e pentru că pică avionul, ci ca să nu te lovești tu. Data viitoare, când prinzi turbulențe, strânge centura, respira adânc și amintește-ți. Pentru avion e doar un drum cu câteva gropi. Acum, mitul numărul 2. Imaginează-ți coșmarul. Ești la 10.000 de metri, auzi o bubuitură și apoi liniște pe o parte a avionului. Primul gând, gata, s-a oprit un motor. Cădem. Realitatea e că ăsta e probabil cel mai fals mit dintre toate. Orice avion comercial cu 2 sau mai multe motoare este proiectat să zboare și să aterizeze în siguranță cu un singur motor. Punct. Pentru piloți asta nu e o catastrofă, ci un scenariu pe care îl exersează la nesfârșit în simulator. Există un standard în aviație numit ETOPS. Gândește-te la el ca la o poliță de asigurare care spune cât de departe poate zbura un avion cu un singur motor până la cel mai apropiat aeroport. Majoritatea avioanelor moderne pot zbura ore întregi în condițiile astea, chiar și deasupra oceanului. Când un motor cedează, celălalt are putere suficientă să țină avionul în aer, la o altitudine sigură. Avionul nu va cădea din cer, va zbura puțin asimetric, dar piloții compensează asta imediat. Procedura standard e simplă, stabilizează avionul, evaluează situația și se îndreaptă spre cel mai apropiat aeroport potrivit, ca măsură de precauție. Pentru ei e o procedură repetată de sute de ori. Oprirea unui motor nu e preludiul dezastrului, ci un incident tehnic complet gestionabil. Și ce zici de mitul ăla din filme? O ușă se poate deschide în timpul zborului?
Filmele de la Hollywood ne-au băgat în cap scena aia dramatică în care ușa avionului se smulge și aspiră totul afară. E o imagine terifiantă, dar pură ficțiune. În realitate, e fizic imposibil să deschizi o ușă de avion la altitudine de croazieră. Motivul e simplu: presiunea. Cabina e presurizată ca să poți respira normal, în timp ce afară, la 10.000 de metri, aerul e foarte rarefiat. Diferența asta de presiune apasă pe ușă din interior cu o forță de câteva tone. Majoritatea ușilor sunt de tip plug door, adică sunt puțin mai mari decât rama în care intră. Ca să o deschizi, ar trebui să o tragi întâi înăuntru. Presiunea face asta imposibil. E ca și cum ai încerca să bagi la loc un dop într-o sticlă de șampanie sub presiune. Pe lângă fizica asta de bază, ușile sunt securizate cu multiple zăvoare mecanice care se blochează automat. Deci stai liniștit, ușa aia nu se deschide până la sol. Un alt scenariu de groază, un fulger care lovește avionul. Să fii într-un tub de metal care zboară prin mijlocul unei furtuni pare rețeta dezastrului. Ei bine, surpriză, se întâmplă și chiar des. Se estimează că fiecare avion comercial e lovit de fulger în medie, o dată pe an. Și totuși, evenimentul e aproape mereu inofensiv. Avioanele sunt practic niște cuști Faraday zburătoare. Asta înseamnă că învelișul metalic al avionului preia sarcina electrică și o conduce pe suprafața sa. Când un fulger lovește botul sau vârful aripii, curentul trece pe exteriorul de aluminiu și iese în siguranță prin coadă sau cealaltă aripă, lăsând interiorul complet protejat. Pasagerii s-ar putea să vadă o lumină puternică sau să audă o pocnitură. Atât. Sistemele electronice vitale sunt și ele protejate. După aterizare, avionul e inspectat atent, dar de regulă zborul continuă fără probleme. Fulgerele sunt doar un alt fenomen al naturii pentru care avioanele sunt perfect pregătite. Siguranța în aviație nu e noroc. E un sistem incredibil de complex bazat pe 3 piloni: piloți, mentenanță și redundanță. Nu ajungi pilot de linie bătând din palme. În spatele uniformei stau mii de ore de zbor, examene draconice și sute de ore în simulatoare unde exersează orice scenariu posibil: incendiu, defecțiuni, aterizări pe vizibilitate zero. Când apare o problemă reală, reacția lor e calmă și metodică. Apoi, mentenanța. Un avion e verificat obsesiv. Între zboruri se fac inspecții de rutină. La intervale regulate, avionul e tras în hangar și dezasamblat, iar fiecare componentă e verificată la sânge. Și în final, redundanța. Orice sistem critic de pe un avion are o copie de rezervă. Sau 2, sau 3. Sisteme hidraulice, electrice, de navigație, totul e dublat sau triplat. Dacă pică ceva, alt sistem preia instantaneu funcția. O singură defecțiune tehnică nu poate duce singură la o catastrofă. Deci, am demontat mituri despre turbulențe, motoare, uși și fulgere. Am văzut că în spatele fiecărui zbor stă o armată de profesioniști și un sistem obsedat de siguranță. Acum să ne întoarcem la cifre. Am pornit de la cele 244 de vieți pierdute în 2024. Fiecare viață e o tragedie, iar industria învață din fiecare incident pentru a fi și mai sigură. Dar hai să punem cifra asta în context. În același an, aproape 5 miliarde de pasageri au ajuns la destinație în siguranță, la bordul a peste 40 de milioane de zboruri. Riscul de a muri într-un accident de avion este estimat la 1 la 13,7 milioane. Comparativ, riscul de a muri într-un accident de mașină e de sute de ori mai mare. Statistic, ai mai multe șanse să te lovească fulgerul la sol. Frica de zbor e normală, la urma urmei cedăm controlul și intrăm într-un mediu nefiresc nouă, dar sper că, înțelegând faptele, poți înlocui o parte din frică cu încredere. Încredere în tehnologie, în oameni și în cifrele care an de an spun același lucru. Avionul este și rămâne cel mai sigur mijloc de transport pe distanțe lungi. Dacă videoul ăsta te-a ajutat să te simți un pic mai liniștit în legătură cu următorul tău zbor, lasă un like, abonează-te dacă vrei să mai explorăm împreună lumea fascinantă a aviației. Și cel mai important, lasă în comentarii ce alte frici sau mituri ai și le vom demonta în videourile viitoare. Zboară informat, nu înfricoșat,